Salutare toată lumea, eu sunt Black Boy și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Sky Wars. De data asta suntem aici pe mapa Star Wars, jucăm pe serverul omegacraft.cl și dacă vă place, nu uitați să vă abonați și cam atât pentru moment. Văd că mapa e o mapă destul de tare, adică vedeți voi, e o mapă Star Wars, cocișătoare de luptă, chestii, din 6 din 8, mai e 1 minut și 30 secunde. Suntem pe un server spaniol, pentru că Linky Link se joacă pe serverul ăsta și am zis, hai bă să mă joc și eu, chiar dacă nu e și el, hai să mă joc și eu. Bun, încă unul dacă mai intră, Kudo 1, tare nume, super nume, Kudo 1. Bun, începe în 10 secunde. Am văzut că că în episodul trecut i-am bătut pe ea foarte ușor, așa că am zis hai să mai intrăm încă o dată, să-i mai batem pe ăștia, să le dăm o mare bătaie, încât să nu uite, chiar dacă le spune mama lor să uite. Înțelegeți cum stă treaba? Bine, dacă înțelegeți. Bun. Ok. Frate, n-am pantaloni. Ești nebun? Ia fiți atenți aici. Ha, ciu. Da, în fire bine. Haideți să mergem sus, oricum. Ești nebun. Nu-i așa? Cum, frate, ați văzut și voi cum l-am omorât pe ăla? Super tare. Ne încărcăm viața. Pentru că da, trebuie să ne încărcăm viața. Bun, haideți cât să încarcă viața. Noi ne urcăm aici sus până se încarcă viața. Crucișatorul meu de luptă. Mamă, deci nu știu la ce. Da, la CSGO folosesc eu cu TRL ca să mă pun pe crouch și din greșeală la Minecraft mai apăs cu TRL, că na, mă joc mult CSGO. Firar. Măcar l-am dat și pe jos, tare. Na. Haideți, să intrăm într-un nou meci. Pe unde-s mai mulți? Sunt 4 din 12. Aici sunt multe mape și e greu să-ți găsești o mapă, plus că toate sunt 12 din 12. Uite, Candyland. Hai să intrăm pe asta, Candyland. 9 din 16. Candyland, orașul. Hei, tort. Bun așa. Și copaci din acadele și o mare de limonadă. Să ne luăm un hit. Constructor. Kit. Stai, cine a pus aici de-astea? Uitați, kit gratis. Înseamnă că sunt și ceva român pe aici. Suntem 7 din 16. Da, nu cred că o să apucăm noi să ne jucăm. Deci ar fi mai bine să ieșim afară. Nu cred că o să apucăm să ne jucăm.
Candyland, Candy. Da, hai să intrăm într-una cu mai puțini oameni. Hai să intrăm pe asta 4 din 12. Frate, ce ciudat, e greu să... Deja filmăm de 5 minute și așteptăm să fie unii să intrăm în meci. Asta nu e bine, dar... Na, hai încă unul bun așa, 10 secunde. 7, 6, știu mapa. Îmi place mapa. Și dacă o știu și îmi place, jucăm pe ea. Din prima Full Diamond. Așa o să pun titlul la episodul ăsta. Din prima Full Diamond. Hai, man. Ce fac pe aici? Hai să luăm asta în caz că n-avem nici o sabie. Bă, ești nebun, nici o sabie. Se pare că dăm cu târnăcopul. Mă întreb dacă pot să sar acolo, da. Ești nebun. Tu ți-ar cu tău de... Bun, toată lumea, asta a fost episodul nostru pentru astăzi. Eu am fost Black Boy și ne vedem data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!